Nota asta, înainte să răspundă, uite, așa se scarpină tot, să-i vină ideile. După aia răspunde. Aici treaba este un pic mai serioasă. Teama a ajuns la nivelul... Salutare și bine am regăsit la un nou episod pe canal. Am venit cu un joc nou și chiar fresh, aș putea spune, Alan Wake 2, dacă cumva în ultimul timp ați trăit sub o rocă sau ceva. S-a lansat și e o capodoperă, ce putem zice, o să vedeți despre ce e vorba. Am jucat când s-a lansat prima oară Alan Wake 1 acum 10 ani, deci efectiv acum mă simt ca în mimul ăla, că am îmbătrânit instant. Și a venit sequel-ul după atât de mult timp și chiar sunt curios să vedem ce poate. Așa că nu uitați să lăsați un mare like și un subscribe dacă doriți să continui seria pe canal. Hai să-i dăm! Back to the beginning. We all come to a story with hopes and expectations, looking for an answer. Uai, ce bine arată. It would be better to live with that hope without ever knowing the full story. In a horror story, there are only victims and monsters. And the trick is not to end up as either. But trapped by the genre, we are all ripped to pieces along the way. Alan Wake este un scriitor de novele, novele horror. This is not the story I hoped it would be. This is not the ending I wanted. Și cumva el a fost trapped by his own story. Will eat us alive. This story is a monster. And monsters wear many faces. Băi, ce deep a fost asta. What? Noi suntem The Monster? No, ne arată? Știm cu toții ce vrem. Hai, nu merge? N-arată nicio reflexie. Opa, what? Oh, God. Nuditate pe canal. Ce naiba? Nu o să mă uit mai mult. Ok. Deja weird. Da, jocul ăsta este unul horror, dacă nu v-ați prins. Doar că nu știu ce e asta. Acum cumva suntem noi în rolul de monstru. Pot să alerg? Nu pot să fac nimic. Nu mă merg. Dar cine suntem? Vreau să-i văd fața. Nu mi-arată fața. Bine că mi-arată, dar nu mi-arată fața. Da, să vă mai poți. Aici se poate observa că teama a ajuns la nivelul m-am spăriat și eu puțin. Așa m-a spăriat o căprioară, uai ce clasic e asta. Aici treaba este un pic mai serioasă. Teama a ajuns la nivelul... M-am călcat pe mine! Ce naiba! Este un pic, asta, ăla eram noi, era Alan Wake ăla care a apărut, de ce a apărut într-un horror, așa, un flashback? Și de ce cu jumpscare-uri?
Ai, deja nu mai... E mult mai horror ca primul joc, e foarte mult mai horror ca primul joc. Pot să sprintez. Ok, sprint. De ce a sprinta? Mă urmărește ceva? What's going on? Ah, că plouă. Ok, understandable. Dude. Pot să sar pe aici și să mă întorc în baltă unde eram, nu? Ok. Da, fantomele alea nu sunt noi, alea erau și în primul joc. Practic cu niște shadows ne băteam și atunci. Băi, și se aude super 3D surrounding. Se aude un câine. Aia-s răi? Ah. Oh, aia-s răi. Eu trebuie să fug. M-am pușcat. What the fuck? Dar nu o să mă uit în spate, o să-i dau sprint încoace. Hai de capul meu. Run! Ce se întâmplă? Nu pot să sprintez mai tare de atât. Da, e unul și acolo. Hai de capul meu. Dude. A murit? What? Ne-a scos inima. What the fuck, exact. What the fuck? Uai, ce început blană. Nu uitați să dați mai multe like-uri. Am stricat immersion-ul. Uai, ce tare a început deja, inima îmi sare. How are you? I'm good, Mom. How are you? This trip might take a little longer than I thought. I'm sorry I've been gone so much lately, Logan. Oh my God, Mom, it's not your fault people get all murdery. What happened? Just work stuff. Right. Well, Dad and I are just watching the latest episode of Night Springs here. Mom, it's so good. No spoilers! I'll let you get back to the show. You were supposed to wait and watch with me. I love you both. This is what happens when you go on work trips, Mom. Love you too. And say hi to Casey. Tell him to stop brooding so much. Logan? I will. Bye, kiddo. Logan thinks you should try cheering up. Snarky kid.
Wonder where she gets that from. Ce în sincron au avut. It can't be a coincidence that another body turns up just as we arrive in town. Feels like the killer's leaving us a message. I'm glad you're on this case with me, Anderson. It's right up your alley. You should take lead. Think of me as the backup. Okay. Any words of advice? Nothing that would cheer anyone up. Here we are, Cauldron Lake. Time to get to work. Tipa asta am văzut-o pe A deputy was supposed to be here logo. to show us to the crime scene. There's the car. Da, mă so gândeam că where's cu the ea jucăm deputy? noi. Eaten by a bear? I'll check out that map. Invitation. Okay. Find the deputies. Worth memorizing before we get swallowed up by the trees. Oh, e unde am fost cu domnul dezbrăcat. Map. Ai de capul meu, ce cu mapa asta? Goals. Ai, și suntem aici, putem să mergem în sus. De fapt numai în sus. Dar și aici e un drum, eu vreau pe aici. I think I hear someone. Could be our deputy. I can go take a look. What? Nu mă lasă să merg aici? Da, mă întoarce, asta e automat, el face așa. Ok, deci cumva te ține pe drumul corect. Nici pe aici nu pot, nu e așa? Da, mă gândeam eu. I have things to do. And this is not the right way. Îți și zice că nu-i the right way, ok. Oh, pot să sar. Ah, nu, asta nu-i săritură, e dodge, nu știu cum da. What the fuck, am buguit deja jocul. Hey, over here. Ok. Hey there. Agent Casey, right? Sheriff Breaker Mă said you'd împinge be ăsta, coming by to băi. take over the case. You're half right. Anderson? Ce? Ah, trebuie să răspund. Saga Anderson. I'll be leading this case. Seems you already know my partner, Alex Casey. Shoot. Sorry about that, ma'am. I'm Deputy Mulligan. I just figured that, you know, that, Those damn feds gonna show up, Mulligan. Federal agents right here, Thornton. My partner, Thornton, down at the crime scene. He's not what you call the sharpest axe in the shed. Right here? What do you mean? Are they with you? Oh, shit! They didn't hear me, did they? Ce? Any witnesses Were to the there any crime? witnesses? Yeah, a couple out-of-towners. I wonder what they were doing sneaking around the woods at night. Mention the city folk. It's pretty suspicious. Not that we have anything against city folk, right, Thornton? But don't worry. Sheriff Breaker took them back to town a while ago. What can you tell us about the crime scene? Ok. A, noi investigăm ce-a murit ăla mai înainte. A, de ce? N-a fost în mintea... N-a fost doar o Well, imaginație. we reckon there are some organs that are currently outside the victim's person when they should be, well, you know, inside. Wow, cum o zis ăsta că n-are I want to inimă. see the body. How do we get there? Oh, sure, that's real simple. Just through the hole in the fence, down the hill towards the lake, around the old convenience store. You can't miss it. Everything's been closed since the area was fenced off. The store, the campground, all of it. Hey, Mulligan, tell them I'm here, waiting. I'll show them around. They got it, Thornton. Ok.
Aveam să explorez și pe aici. Pe aici nu e nimic? Ah, ok, nu. Fine. Am ceva buton de crouch, ok. Pune singură crouch. Before we get to the crime scene, there's time to review the facts of the case so far. Make sure I'm seeing the clues clearly. Deci frumos e. Da, jocurile din ziua de azi. Că nu de mult a fost lansat jocul ăsta. Complet alt vibe to it. Ok. I need to think through the facts of the case. You can access the caseboard inside the mind place. Asta e mind place. What? The Mind Place. Ce? My version of the Mind Palace technique. To Mind sift through Palace? clues and work the case. Building the Mind Place again for each case. Opa, nu vreau să scriu. Using each field office as a model in my head. What? Acum suntem în mintea noastră? Mind Palace? The facts are on the board. Everything we know about the previous murders. Worth taking another look. Ok. Nu știu cine să știa. Probabil ăia care au făcut jocul. Cum ies de aici? Ok. Ui, ce frumos e mintea noastră. Și ce pot să fac în mintea noastră? Pot să beau niște apă. Nah. Ce e aici? I see you're already hard at work, Anderson. Ce? Close to cracking it? We're just getting started. Let's head down the Visiting hill to the crime mind scene. place does not pause the game. A, deci nu e în pauză. Suntem doar în minte. What? Uai, ce fucked up e asta. Deci cumva în mintea noastră și afară. What? Hey, Casey. You putting me in charge. Why now? Look, Anderson, you're a better detective than I am. Ce e aici? You've cracked cases that had the rest of us baffled. I don't want to slow you down. Are you thinking of retiring? You know what happens to cops who say this is their last case. Mm-hmm. Real funny, Anderson. Că mor. Opa, stai, nu. Ok. Și ce am descoperit asta și? Pe ăsta o zoom. Am mai adăugat ceva? Mai e ceva aici, map. Avem și harta. Uai, ce... Ok, nu pot să sar acolo. Bine, nu sar acolo. Băi, e un pic dubioasă mecanica asta. Clar, n-am mai văzut așa ceva până acum. Ok. Fără foc, n-am înțeles. Stairs are out. You okay to jump down? I'm not that old. Ok. Ok. Aveți voi timp să puneți pauză să citiți dacă doriți mai multe detalii. Eu asta o să fac după ce meditez, când mă reuit la video, da? O să citesc tot. Too much sky. Too much sky. Ce e aici? Is that a Opa, ce-am kid's găsit? lunchbox? An Alex Casey movie lunchbox. Casey hates the endless jokes about coincidentally having the same name as a fake detective. He hates those cheesy crime books. Manuscript fragments can be used to upgrade weapons. Oh! What? Pistol. Ce interesant. Ne upgradăm armele în mintea noastră. Ce fain ar fi... în mintea mea eu mi-am cumpărat o casă și după aia să vă întoarceți afară și să aveți o casă. Not a bad place to get murdered. Not a bad place to get murdered. Jesus. Damn.
Should have brought an umbrella. I like the rain. Umbrella? Păi hai să mergem aici să o craftăm în mintea noastră și după aia o avem în afară. Ah, nu așa funcționează. They did. Next call. Se pare un pic stupid asta cu... Asta tot vorbește. Mi se pare stupid asta cu upgrade-ul în mintea ta și se manifestă în afară. Ce e aici? Hey! Deputy Thornton, I take it. That's me, at your service, ready to get this case solved. Now the body's behind the store. Come on, I'll show you. Dar înainte de asta... Oh, pe aici am venit, stai, aici. General Store. Ce e aici? N-am chef să mă bat atât de mult, hai să mergem după el. Ce mai e pe aici? Țigări. You can use... You can use ce? You can use. Wow. Nu știu ce buton e ăla. Ah, oai, am apăsat pe toate, le-am nimerit. Nu-i nimic pe aici de luptat. Locul ăsta arată un pic... Opa, am găsit ceva. Ok. No, iar am intrat în minte. Fuck. Aici. Da, o să dureze un pic să mă acomodez cu controlele. Ok, hai, nu merge. Aici doarme domnul detectiv. Ia, mișca scaunul. Și asta ceva ce închide ușa, mă gândesc. Ok. Da, scuze, am vrut să-i inspectez un pic sacul de dormit, în caz că avea urme de lapte. Ce e aici? Uite, un topor, de ce nu-l pot lua? Că e a cuiva, probabil. Opa, ce e ăla? Creepy twig sculpture? Oh! Am mai descoperit ceva? Case, Amsterdam, Creep, Clues, 3 points of interest. Ce? Cum este de aici, așa? No, asta... Oh, ok. Ce scrie acolo? First drawing, bla bla bla, ok. Capul ăsta. Hey there, Mr. Deer. You De-a remind apărut me la of a dream început. I had. Mr. Deer is dead. As fuck. Unde sunt oamenii? What? Unde am ajuns? Hello, this is Agent Anderson and Agent Casey, FBI. We'd like to come in and ask a few questions pertaining to an investigation. Nice talking to you, too. Da, aia vreau să zic, bun răspuns. Dar unde sunt ăștia? Oh, God. Cum dau? Așa. Unde sunt ăștia ei mei? Acolo nu mai putem. Acolo. Aici sunt. Uite. Oh, God, aici a murit. We found him on the table, and we didn't touch nothing, you know, procedures and stuff. Thanks, Deputy. Da, he's super dead. Okay.
Let's start by examining our guest of honor. Does this fit the MO of the previous murders? Ce? Step 1. Examine the corpse. Da, examen. Body is positioned on the table. Ritualistic. You unlocked your first key image. Ok, hai să vedem în mintea noastră la ce ne gândim. Another body turns up just as we arrive in town. Coincidence? Hai să mai examinăm. Era o lupă la el. What? Așa. Inside stab wound. Chest cut open. Heart removed. Nu, uite-o, inima. The killer left the heart right next to the body. Oh, poți să uiți sub masă. Ok, nu văd alt... Oh, aici. Bruising on the wrist from the cargo straps holding him down. Nu văd altceva. Ok. Cum e aici? What? Oh. Putem pune asta la consistent with previous murders. Da, s-a legat. Ok. Ok. Să-i tot aici. Heart removed from chest, strapped by the wrists. Definitely matches the previous murders. Ah, But this ok. time the heart and the straps were left behind. More clues to work with. This makes 4 murders that we know about. Așa, the clues have resolved. Ok. Who is our victim? Who killed him? Oh, ce e acolo? Need to find more clues. Large amount of blood on the table. The victim died here. Multiple people were here. Multiple killers. Ok. Am un nou clue. Îl pun imediat în minte, dar că le coleg pe toate. Someone left in a hurry. Knocked the tripod over. Was it for a Ok. camera? Oh, chiar că îl înregistrau când îl omorau. What Someone was the drinking fuck? beer. They spent time here, waiting. Ok. Ia să dăm în minte ce mai avem. Avem poza asta, multiple sets of footprints. Poate The Killers? Da. Heavy blood spatter, asta e la The Victim. Nu? Killers? Ok. Bootprints indicating multiple killers. Quite the party. Deci erau mulți, da, să știam. For later. Cooler. Tripod. Ok. Ce mai găsim pe aici? Mai e ceva? Pot să vorbesc cu careva? Așa. Pe vede. Any idea who the victim is? Oh, I sure do. His name is Nightingale. He was FBI. He came to town about 13 years ago. I haven't heard a word about him since. Well, until now. Nightingale? Robert Nightingale? Ok. Oh, yes, you probably knew him. Brothers in arms. Oh, and sisters. Ok. Deci clues can be discovered by speaking to people as well. So you knew our victim. No. Ce faci, scarpini? Well, I didn't recognize him in his current state. But yeah, I ran into him a few times at Quantico. Never worked any cases together. After his partner got killed in the field, he went off the deep end. Got the boot pretty quick after that. So what happened? Icons on the bottom left corner indicate that critical content is available, ok? Nota asta, înainte să răspundă, uite, așa se scarpină tot, să-i vină ideile. După aia răspunde. He got some wild ideas in his head. Chased ghosts until he fell off the map. Guess he ended up here. I bet there's more to that story. But no happy ending.
Nightingale went missing 13 years ago. E de 13 ani când a fost primul joc. What? Băi, iar stă ăsta. O, ăsta răspunde cu delay în creier. Makes me wonder what was going on that year. Probably something this town wants to forget. Anything clicking yet? Not sure. Need to think about it. Need to think about it înseamnă că în minte, da, ok. Ce-am mai descoperit? The Victim, da. Ăsta îl știa pe The Victim. Și ăsta îl știa pe The Victim. Ok. Robert Nightingale, ex-FBI, came to Bright Falls 13 years ago. Oh, a fost premeditat sau spontan? Avem cameră și beri. Nu cred că a fost premeditat asta. Și cameră. They planned for the murder to happen here. Passing the time with equipment ready. They were waiting for him. But why Nightingale? He's been missing for 13 years. Why here? Why now? Victim came... Oh? A intrat cineva în mit? Ah, ok. Get into the subject's head. See what they saw. Feel what they felt. Use whatever I know about them to guide my intuition to a revelation. Piece it together. What? Missing person. Agent Nightingale has been MIA for 13 years. Acum mai încearcă să gândească ce-a pățit el. Up from the lake that's not a lake. It's dark. Ah, from the lake that it's not a lake. Ca în primul joc. You are not allowed in the lake until he says otherwise. Robert Nightingale came from the lake before his murder. Ok. Nightingale was chosen as the victim. Why? Flip the switch. It goes click. Lights are off. But somebody's home. Somebody's home. This wasn't some random act of violence. This was a ritual. And Nightingale a component. They didn't see him as a person. More like a container for something. What? Ok, hai că mai avem ceva. Opa, nu. Tot aici, da, la aia aveam să zic, mai avem ceva răspunsuri. Mai sunt încă două. The lake is connected to Nightingale somehow. Casey, let's take a look down by the lake. Hai aveam să zic, hai să mergem la lake. Lead the way. Sounds good. This way, right? Right. Well, okay. Well, I'll just wait here. Ok. Hai la lac. This one of your hunches, Anderson? Did something happen at the lake? I think Nightingale came up from that direction. From the lake. Probably looking for shelter. Safety. They were waiting for him. When you're ready, I'd love to hear what you put together so far. Sure. It's not that complicated. Nightingale was out in the woods alone at night, possibly nude. The killers knew he was here, ambushed him, dragged him to the campgrounds, strapped him to a witch with no heart. A strange echo of owl murder. I didn't know trees got that big. Da, what the... Gives me the creeps. You need to get out more. What the fuck? It is kind of creepy, though. Știu ce cu copacul ăsta. Și pe sub el trebuie să trecem. Wow, sunt niște pași aici. What? Tracks. Barefoot. Nightingales? They come out from under the boulder. Da, ce naiba? Iasă din nimic. There's a piece of paper on the ground. O putem lua sau ce se întâmplă? It's a piece of paper. Ok. Uite, o ia, ok. A page full of text on one side. Not a printout. Written with a typewriter. Old Băi, ce school. unchi de cameră. Lines scratched out and edits added with a pen. Like a manuscript. Bun, Page of microfonul. story.
killer left a message. It's for us. The text is about us. The victim was one of their own. FBI Special Agent Robert Nightingale. E fix ca în primul joc. And then there was the page they found. E Alan Wake care povestește și ce povestește el se întâmplă. Reading the words. Apare Alan Wake, no way. Someone knew they were here, someone playing a game with them. An invitation. How could they not accept, even if they knew it would end up hurting them? Someone's been watching us. Playing a sick game with us. Wow. You were right. This is right up my alley. Nightingale came this way. Either he dropped this page, or the killers left it for us. Ok, mai avem ceva, da. Ok. Și un copac. Deci a venit victima. Bun. I think he came from the lake. But his tracks make no sense. Anywhere else here, așa, ok. Cât ne mai trebuie? Încă unul. Ce avem aici? Manuscript pages. Ok. Profiling. Oh, avem încă un profiling. The page. We found a page in the woods. A story about these events. What is Nightingale's role in this? I carry his words close to my chest now. Inside, the awful truth. De-aia lor deschis. Something was put inside him. In his chest. De-aia au scos inima. Era poate pe lângă inimă. Ok. Cred că mai avem ceva aici. Found all I can here. Ok. Time to properly examine the body. See what I can find inside. Am terminat de explorat. Casey, I think something's been put inside Nightingale's body. Let's tell the deputies to get the body to the town morgue. Da, hai să ne întoarcem. Whoever wrote that page made sure it read like a story. Like a scene from a thriller. I hate all of it. The text said we'd find more. Pe aici am venit. But what's the purpose? They're twisting events to create their own narrative. To do what? Entertain some fantasy? Projecting their desires? Are we characters or the audience? Witnesses to their design? All the above? It's all about control. Deciding what happens to who. Don't let it drag you in. Too late. I'm already hooked. Hey, I you need made the it next back. chapter. Good. I hope you didn't get stuck in any of those big puddles. Crazy flooding down there, huh? Just like I Ce dubios said. e ăsta. Deputy, I want the body taken back to town for a proper examination ASAP. Well, sure, but the coroner won't be back in town for another week after Deerfest. Not Okay. a problem. I'll do it myself. Oh, and Sheriff Breaker called to say he's got the Bookers at the Oh Dear Diner in town. Oh, and I've got a key to the gate. It's a shortcut back to the parking lot just up the hill. Păi și? Dai cheia. Ce n-ai? Așa. Shortcut key. Thanks. Let's get the car, drive to Bright Falls, and talk to these witnesses, the Bookers. At the diner, right? I could use a cup of coffee. Let's try that shortcut the deputy mentioned. Sounds good. Enter shortcut key. Ok. Parcă văd Seems că... like a nice town so far. Murders aside. Pretty woods. Parcă vezi că shortcut-ul ăsta o să fie mai lung decât ăla. We should go for a hike if we get a chance. Now you're just being mean, Anderson. Deputies aren't exactly up to the task, but hopefully the sheriff will be more helpful. Not a surprise about the deputies. Doubt they've seen much stuff this gruesome. Ce e aici? No entry. Opa! Mai găsit-o între ăla. Da. Who's leaving these out here?
Okay, we're all in this together. Have a heroic day. Can't fit the clues all together yet. Heart removed, tripod, tracks leading to a dead end. Tripod for a camera? To record a snuff film? Maybe. Snuff film. And why Jesus. take out his heart just to throw it away? To stuff in something for us to find. Ok. Ok, am ajuns la mașină. Here we are. Let's drive back to town and meet the sheriff at the diner. Ok. Right poles. Dar de ce nu luăm cealaltă mașină? Asta e al lui ceilalți. Ok. Asta e a noastră. Ok. I can't get that manuscript page out of my head. I've never seen killers reach out so directly before. Damn impressive work so far. With your technique, these hunches were moving fast. I wasn't sure about taking a case so far from home, but I'm thrilled to be here for this mystery. Oh, am ajuns în oraș. Ai, e tot un oraș pe lângă lac. Ca și în primul episod, ca în primul joc. I'll park there anyway. I want to walk to the diner, get a feel for the town. Eu zic că e un good stopping point. Da, mie mi-a plăcut maxim și m-a intrigat și îmi place foarte mult mecanismul ăsta cu palatul minții și așa, e wow. Nu uitați să lăsați foarte multe like-uri și comentarii și să vă abonați dacă sunteți noi pe canal. Și noi o să ne auzim pe data viitoare. Clar, mai fac încă un episod cel puțin pe canal, după care vedem cum a mers. Și până data viitoare, ca de obicei, eu am fost Crrys. Asta este Alan Wake 2 și aici am fost la Random Crrys Games. Toate cele bune, vă salut! Bine că mi-arată, dar nu mi-arată fața.